Salut! Noi suntem Lightwave Theatre Company, o companie de teatru de animație independent. Și facem ceva ce încă nu a ajuns pe scenele din România. Este vorba despre o combinație a mai multor tipuri de mânuire, cu păpuși supradimensionate, păpuși în mărime naturală, păpuși compuse, păpuși pe corp. Iar această companie a fost selectată pentru a reprezenta România la Carnavalul Mondial de Marionete din Indonezia în 2013. Stop me, say you wanna stop me, say you wanna stop me now. În momentul de față lucrăm la un nou proiect. Este vorba de Iubita fizică, după cartea lui Iulian Tănase cu același nume. Este o știință a iubirilor imaginare. Ea pleacă de la patafizica lui Alfred Jarry, care era știința soluțiilor imaginare și care studiază excepțiile, și Iubita fizică studiază excepțiile, pentru că atunci când ești îndrăgostit, te simți cu îndreptățire o excepție și toți suntem excepții atunci când iubim. Pentru mine acest spectacol este un dar. Pur și simplu primesc un cadou din partea lor și oarecum mi se pare îndreptățit un spectacol care să fie despre dragoste, despre iubire, chiar despre iubire imaginară, cu păpuși. Și asta pentru că în mâinile sau în ghearele iubirii cu toți suntem niște păpuși. Pentru realizarea proiectului avem nevoie de un buget de 3.000 de euro. Bani care vor intra în producția spectacolului, adică în păpuși, în decor, în efectele speciale, în închirierea sălii de spectacol, în închirierea sălii de repetiții, campania de promovare. Și avem și niște recompense foarte frumoase. Dintre ele amintim posibilitatea de a, sau mai bine spus, ocazia de a face parte din piesă de pe scenă. Cu un mic rol. Da, nu te speria. Putem interacționa cu tine în public sau îți putem da, printre altele, o fotografie imprimată pe o pânză ca să o ai acasă ca un tablou cu păpușile însuflețite de către noi. Trebuie să fie un sentiment foarte straniu și foarte plăcut în același timp, ca autor să-ți vezi visul pe scenă. Pentru că orice carte, orice poem, până la urmă, da, ficțiune, este un vis care vine din, nu știu, de undeva, scriitorul îl captează, îl scrie, poate chiar îl visează noaptea, uneori, visează anumite pagini și ajungi să vezi pe scenă ceea ce ai visat. Și voi puteți să contribuiți la acest vis și trebuie să fie un sentiment, să zici, da, domnule, și eu am pus osul pentru ca acest vis să prindă viață pe o scenă. Apreciem foarte mult fiecare contribuție și abia aștept să ne vedem la spectacol. And try to let it